Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre bănuți și sănătate pentru luna aprilie. Începem cu bănuții, să vedem, am și sărit o carte, îndrăgostiții pentru voi, un nou contract, o nouă colaborare. Poate unii dintre voi sunteți la o răscruce de drumuri din punct de vedere financiar, nu știți încotro să o luați, în stânga sau în dreapta, o asociere pentru alții dintre voi. Putem vorbi de foarte multe aspecte. Hai să vedem cu ce vine, de fapt, ca să putem să concretăm. Poate, de ce nu, vorbim despre alegeri, trebuie să alegi. Trebuie să alegi între două joburi, între un job și un proiect, între două proiecte, habar n-am, între două colaborări sau doi colaboratori. 8 de spade, ești în impas din punctul ăsta de vedere. Regele de monede și avem și cavalerul de băte. Poate că da, în momentul de față te simți constrâns. Nu poți face o alegere. Unii dintre voi aveți un job, sunteți ok la acest job sau cel puțin câștigați bine, dar ceva, adică e ca și cum mai mult de atât nu se poate, nu pot să ajung mai sus decât sunt. Și începe o luptă cumva interioară, un chef de a face o schimbare aici cu cavalerul de băte. Parcă nu te mai satisface doar acest, hai să numim așa, această stabilitate, pur și simplu. Există un job, există un salariu sau, mă rog, poate ai o afacere și totuși ai și ceva, te mai mănâncă, mai vrei și altceva, da? Cam asta e ideea. Însă nu ești într-o bună perioadă din punct de vedere psihologic, aș spune, într-atât încât să poți să te hotărăști. Acum poate sunt frici. Unii dintre voi vă e frică să nu vă pierdeți stabilitatea. Dacă aici nu vorbim de faptul că hai să rămânem cu jobul, că nu toată lumea are afaceri și așa mai departe. Da, ok, dacă ai o afacere, mă bucur. Însă nu toată lumea face afaceri. Aici vorba despre, ok, am un job stabil, câștig bine. Ce fac? Ceva mă mănâncă, cum am zis, da. Am chef să fac ceva mai nou, să, nu știu, să mai am și o puțină, hai să zicem, nu pasiune, dar ca și cum să mă simt și eu că nu e așa monoton, Doamne. Nu e monotonă viața mea, mă duc de 20 de ani la jobul ăsta, așa, e ok, dar din punct de vedere financiar e ok, însă parcă am nevoie de un alt aer cumva, da. Să simt și eu că sunt viu în acțiune, are nevoie de acțiune racul în momentul de față, însă există o frică, există un dedesubt aici, îmi doresc și totuși. E o virgulă, cumva îmi vine să zic. Acum, dacă în această perioadă vin idei, oferte din exteriorul tău, vin persoane care să te incite într-un fel sau altul, da? Să te motiveze și să zică, hai mă, racule, facem o afacere, da? Aici ca și cum, hai, încheiem un contract, ne hotărâm să facem, batem palma, cam așa ceva e aici, da? Și nu știi încă, sau ți-e frică să nu cumva să te ducă la ruină. Aici e vorba, ok, cheful există, să faci. Poate ești foarte tentat să accepti, în ciuda fricilor. Însă aici e vorba despre, ok, atâta timp cât tu ești o persoană, hai să numim cu capul pe umeri, cum îmi place mie să spun, și cu capul bine mobilat, da? Adică ești o persoană realistă, cunoști riscurile, știi ce ar putea să implice în cazul în care nu ai capul pe umeri, cum ar veni, dacă te duci din impuls, poți să ajungi aici, bineînțeles, la o răscruce de drumuri în care
probabil o bună perioadă de timp să nu te mai scoată nimeni de acolo, însă dacă tu ești o persoană matură, adultă, cu capul pe umeri și zici, băi, ok, da, mă, mi-ar plăcea, da, mi-e cam teamă, hai să vedem cum facem, cum negociem, hai să vedem ce și cum, pentru că nu vreau să pierd, dacă mă bag vreau să am câștiguri, nu vreau să pierd, să mă arunc ca nebunul înainte cu capul, da? E o perioadă, aș spune, în care nu trebuie să te grăbești absolut deloc, nu lua nicio decizie din impuls doar pentru că ai tu chef să faci o afacere sau să intri într-o colaborare. Liberul arbitru în cazul tău ține de cât ești de matur din punct de vedere pentru a-ți asuma consecințele, dacă ele vor exista. Da? Cam asta este singura variantă pe care aș putea să spun, cât mai concretă, să zicem, într-un fel sau altul. Hai să vedem sănătatea. Regina de bâte. Sănătate super, super. Da, cu regina de bâte reprezintă vrăjitoarea sau, mă rog, sună urât în românește. Vrăjitoare, magiciană, să-i zicem, că e mult mai... Da? Are pisicuța neagră aici. Vorbim despre un soi de miracol sau magie, să zicem așa, care se întâmplă pentru unii dintre voi din punct de vedere al sănătății. Hai să vedem ce iese, totuși apoi concretăm. Ce vrea să ne spună regina de bâte? Au căzut jumătate de set de cărți, nu? Din punct de vedere al sănătății pentru răci. Marea preoteasă. Mai continuăm aici cu mistere și rezolvarea din punct de vedere al sănătății printr-un, da, nu știu de ce vine să zic miracol, misterios, într-un mod misterios depășește o situație din punct de vedere al sănătății. Avem pași de monede și avem regină de cupe, foarte multă intuiție aici. E ca și cum tu știai. Știam că o să depășesc această boală, această perioadă, pentru că aici vorbim de foarte multă intuiție, dar aici vorbim despre o intuiție neapărat înnăscută. Miracol se naște sub guvernarea lunii, să zicem așa. Luna este planeta care guvernează racul. Și vorbim despre persoane din naștere foarte intuitive. Însă, în același timp, bineînțeles, cum putem să intuim că ne vindecăm de o boală? Prin credință aici, cu marea preoteasă. Prin credința în miracol îmi vine să spun, dar acea credință, nu știu dacă e corect sau dacă înțelegeți ce vreau să zic, credință credibilă. Nu credința aia, mă duc la biserică, stau în genunchi, fac mătănii și acatiste și alte prostii de genul ăsta, care să-mi confirme că fac bine și că, Doamne, Doamne, o să-mi întind așa o mână de ajutor să mă vindec. Nu despre asta vorbim. Cine trăiește în norii ăștia e problema lor. Ideea este că aici este o credință credibilă. Simt în interiorul meu, cu toată inima și cu tot corpul meu, simt că m-am vindecat. Cum? Habar n-am. Nu am nicio idee cum s-a produs acel miracol, dacă vrem să rămânem la această idee de miracol. Dar nu a fost prin mână dumnezeiască, a fost pur și simplu prin acea credință incredibil de credibilă. Da? Eu asta simt aici pentru unii dintre voi. Când s-a instalat credința cu adevărat, corpul a început să reacționeze. Și aici ca și cum este primul lăstar al sănătății care iese la iveală în această perioadă. Primul semn al vindecării. Pentru unii dintre voi vorbim despre vindecarea voastră, pentru alții dintre voi putem să vorbim despre vindecarea unui copil
care poate a avut, nu știu, uite, i-au găsit așa, i-au pus un diagnostic de ăsta ciudat, misterios, acum nu știu câți ani de zile, și acest copil, printr-un miracol, sau pentru că tu și alte două persoane v-ați unit forțele, și aici ca și cum o forța feminină sau forța mamelor, îmi vine să spun, toate aceste trei persoane sunt mame. Asta este văduvă, poate fi bunica, de exemplu, copilului. Asta este, poți fi, hai să zicem așa, poate fi o soră de-a ta care este foarte în lumea spirituală, da? Poate fi vorba despre o persoană inclusiv care, de ce nu, care știe să deține o cunoaștere din punct de vedere spiritual. Că e tarot, că e, nu știu, constelații familiare, nu contează. Și a treia persoană poți fi tu. 3 femei avem aici, sau figurile unor energii feminine. Indiferent că sunt bărbați, nu au importanță, aici vorbim despre bărbați extraordinar de conectați cu energia lor feminină vindecătoare. Da? Dar aș spune că este un grup ori mamă și 2 fete, ori mamă și soacră, pe o parte și de alta. Dar nu are neapărat importanță. Aici poate fi pentru unii dintre voi vindecarea prin constelații familiare. V-ați vindecat pe toată pe toată pe toată linia de energie feminină din viața voastră, ați vindecat-o voi. Prin ce? Prin anumite acțiuni, poate, de ce nu, constelații pentru unii dintre voi. Ceva aici se vindecă într-un mod miraculos în tine. În tine, în copilul tău, în unul dintre mama, soacra, sora, verișoara, habar n-am aici, pe parte feminină cineva se vindecă, da. Are în legătură cu niște practici spirituale extraordinar de mari aici, această energie spirituală. Dacă a fost prin religie, dragii mei, Doamne ajută, dacă este miracolul se produce prin partea asta, da? Ai fost la preot sau mergeți la preot și acolo găsim liniște, da? Ceea ce am spus mai devreme poate a fost prea radical, dar se poate și asta, se poate și asta. Da. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte interesant aici, din punctul ăsta de vedere al sănătății. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!